Bună seara, bună seara. Și cam gata plugul făcut cu cormoane de recuperări de la fiare vechi. Restul sunt profile adevărate, chiar laminate și noi. Am conceput pentru o rezistență mai mare față de ce era înainte. La deselenii nu prea mă înțelegeam. Acum sper să fie bine. Am copiat. Mai bine spus, am luat și de acolo și de acolo și de acolo și am încercat să fac o struțocămine de plug care sper să funcționeze corect. Seara bună, dragilor!